Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să mă joc Brawl Stars pe un cont alias prieten. Nu are niciun brawler aproape. Bine, are decât 4. 1, 2, 3, 4. O să la de secret. Mai are puțin până la bun. Haideți să spun primul meci la 2. Nu vine să cred că nu are nici pe el primul. Cum și-a pus și el numele Astral Pokémon. Am grijă la coltul ăsta. Mai decât să omor pe amândoi. Cum m-a omorât? Acum, de moment și eu aveam 3 power. Te dau puțin mai încet, că nu prea o să mă auziți dacă dau mai tare. Uite-l pe el primul de 8. Îi tragem să-l batem. Eu-mi la pauză. Chestia care îmi place la Brawl este că sunt o grămadă de brawleri și mai place și că power-ul îți dă multă viață. Sper să moară Poco ăla ca să iau eu power-ul. I-am luat power-ul. Sunteți super. Am luat-o la fix lovitura aia. L-a făcut și de la început pe colt. Adică l-am făcut noi. Că el nu avea cum să facă, pentru că el îl avea. Mamă, cât am câștigat. Eu vreau să-i fac brawleri mulți. Eu l-am luat pe Poco atunci. Spargem. Derilul ăla nu se mișcă. Îl sparg eu pe tot. Bine, are așa la lovitură, haideți să-l cunoaștem. Mi se pare că e un cru acolo. N-am net. Dar cum a murit? Mamă, cum a apărut. Acum o bate Derry. Șapte, 8. Acolo mi-ați luat power-ul. Bum. Am luat dita mai power-ul. Trebuie să găsesc păpuștul ăla. Uite-l! Da. Așa s-a mai terminat. Încă un meci foarte bine reușit. Este bun chest. Acum să ne jucăm puțin la Gun Grab. Să văd mapa. Eu cred că e bună de un colt. Este aici ascuns în caz că vine Evelyn.
Am un plan. Deci, o bag aici. Trebuie să avem noi 2 geme. Sau hai că mă duc și la un notă. Uite-l. Ah, da, duceți-vă. Vin. De cum am omorât, frate? Bă, trebuia să mă joc pe contul meu normal. Da. Cred că el spustă și el facem pe bun. Hai. Yes. Da, am câștigat noi toți. Gata, l-am pe bul. Mă gândesc să-l iau de cum. Următoare Jessie. Da? Stai puțin, mami, că filmez acum și durează puțin când termin filmarea. Dar era mama mea când mă striga. Haideți să deschidem Brawl Box-urile. Bun. Nu cred că sunt gata să-l iau pe Bull, pentru că nu m-am jucat de mult cu el. Eu pe contul meu normal sunt la Megabox-ul ăsta. Să iau pe Bull. Da. Nu știu. Dacă să mă joc cu Colt sau cu Bull. Haideți cu Bull o rundă. Eu mă duc la poartă. Da? Nu. Iarăși. Dar totuși avea cineva gol. Bum, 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 bum. Bibileana. Fuge Bibileana, fuge Bibileana. Deci asta am terminat. Nu doar câteva secunde. Ok, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Pe curând la revedere să fac un nou video și o să deschid împreună cu voi. Curând la revedere.